Binecuvintează, preasfințite stăpâne, Béni est notre Dieu maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție. Est consolateur, esprit de vérité, toi qui es partout présent et qui remplis tout, trésor de bien et donateur de vie, viens, fais ta demeure en nous, purifie-nous de toute souillure, sauve nos âmes, toi qui es bonté. Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miliește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miliește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miliește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre. pentru numele Tău. Doamne, miliește, Doamne, miliește, Doamne, miliește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain. Pain essentiel, remets-nous nos dettes. Nous les remettons aussi à nos débiteurs. Et ne nous laisse pas succomber à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, Père, Fils et Saint-Esprit, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amin. Veniți să ne închinăm Împăratului nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm și să cădem la Hristos Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm și să cădem la însuși Hristos Împăratul și Dumnezeul nostru. Doamne, auzi rugăciunea mea, ascultă cererea mea într-o credincioșia Ta, auzi-mă într-o dreptatea Ta, să nu intri la judecată cu robul Tău, că nimeni din cei vii nu-i drept înaintea Ta. Vrășmașul prigonește sufletul meu și viața mea o calcă în picioare. Făcut-mă să locuiesc în întuneric ca morții cei din viacuri. Mâhnit e Duhul în mine și inima mea încremenită înăuntrul meu. Adus-mi am aminte de zilele cele de demult, cugetat am la toate lucrurile Tale. La faptele mâinilor Tale m-am gândit, întins am către Tine mâinile mele, sufletul meu ca un pământ însetoșat. De grabă auzi-mă, Doamne, că a slăbit Duhul meu. Nu-ți întoarce fața Ta de la mine, ca să nu mă asemăn celor ce se coboară în mormânt. Fă să aud dimineața mila Ta, că la Tine mi-e nădejdea. Arată-mi calea pe care voi merge, că la Tine am ridicat sufletul meu. Scapă-mă de vrășmașii mei, că la Tine alerg, Doamne. Învață-mă să fac voia Ta, că Tu ești Dumnezeul meu. Duhul Tău cel bun să mă povățuiască la pământul dreptății. Pentru numele Tău, Doamne, dăruiește-mi viață. Într-o dreptatea Ta scoate din necaz sufletul meu. Fă bunătate, destârpește pe vrășmașii mei și pierde pe toți cei ce necăjesc sufletul meu, că eu sunt robul Tău. Apărătorul cel mai mare și, Doamne, biruitorul iadului, ca cei ce ne-am izbăvit de moartea cea veșnică, cele de laudă aducem Ție, noi robii Tăi și zidirea Ta, ci ca Cel ce ai îndurări nenumărate de toate nevoile, ne izbăvește pe noi care-ți cântăm. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu,
Dumnezeu, miluiește-ne. Puissant chef d'armée, Seigneur conquérant de l'enfer, moi ta créature et ton serviteur, je t'offre des hymnes de louange, quand je suis délivré de la mort éternelle. Toi qui possèdes une ineffable miséricorde, délivre-moi de tout péril, tandis que je crie vers toi. Jésus, Fils de Dieu, aie pitié de moi. Jésus, Fils de Dieu, aie pitié de moi. Créature des anges, Seigneur des puissances, ouvre mon esprit perplexe et mes lèvres pour louer ton nom très pur, comme tu libéras autrefois lui et la lange d'une sourde mouillée, qui s'est mis alors à proférer des paroles semblables. Jésus, très merveilleux, étonnement des anges. Jésus, très puissant, délivrance des ancêtres. Jésus, très doux, exaltation des patriarches. Jésus, très glorieux, affermissement des rois. Jésus, très aimé, accomplissement des prophètes. Jésus, très admirable, courage des martyrs. Jésus, très tranquille, joie des moines. Jésus, très miséricordieux, douceur des prêtres. Jésus, très clément, abstinence de ceux qui jeûnent. Jésus, très doux, joie de ceux qui sont pieux. Jésus, très honorable, chasteté des vierges. Jésus, éternellement présent, salut des pécheurs. Jésus, Fils de Dieu, aie pitié de moi. Jésus, Fils de Dieu, aie pitié de moi. En voyant pleurer amèrement la veuve, tu fus ému jusqu'à la pitié, ô Seigneur, et tu ressuscitas son Fils que l'on allait ensevelir. De même, aie pitié de moi et ressuscite mon âme qui est mortellement touchée par les péchés, tandis que je crie vers toi, ô ami de l'homme. Alléluia. Alléluia. Cherchant à comprendre cette connaissance qui ne peut être comprise, Philippe demanda, Seigneur, montre-nous le Père. Mais tu lui répondis, il y a si longtemps que tu es avec moi, et pourtant tu ne sais pas que je suis dans le Père et que le Père est en moi. C'est pourquoi je crie vers toi, l'insondable, avec crainte. Jésus, Dieu qui existe éternellement. Jésus, Roi très puissant. Jésus, Maître patient. Jésus, Sauveur très miséricordieux. Jésus, mon gardien très bienveillant. Jésus, purifie-moi de mes péchés. Jésus, efface mes iniquités. Jésus, pardonne mes injustices. Jésus, mon espoir, ne m'abandonne pas. Jésus, mon aide, ne me rejette pas. Jésus, mon Créateur, ne m'oublie pas. Jésus, mon pasteur, ne me laisse pas me perdre. Jésus, Fils de Dieu, aie pitié de moi. Jésus, Fils de Dieu, aie pitié de moi. Ô Jésus, tu as revêtu du pouvoir d'en haut tes apôtres qui attendaient à Jérusalem avec ardeur de ton Saint-Esprit. Réveille-moi, qui suis nu de toute bonne action, et fais qu'avec amour je puisse te chanter. Alléluia. Alléluia. Iisuse, Cel ce ai mulțime de îndurări, care ai chemat pe vame și pe păcătoși și pe cei necredincioși, nu mă trece cu vederea acum pe mine cel asemenea lor, ci ca un mir de mult preț primește cântarea aceasta. Iisuse, puterea cea nebiruită, Iisuse, mila cea fără de sfârșit, Iisuse, frumusețea cea prea luminată, Iisuse, dragostea cea nebiruită, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu celui viu, Iisuse, miluiește pe mine păcătosul, Iisuse, auzi-mă pe mine cel zămislit într-o fără de legi, Iisuse, curățește pe mine cel născut în păcate, Iisuse, învață-mă pe mine netrebnicul, Iisuse, luminează-mă pe mine întunecatul, Iisuse, curățește-mă pe mine întinatul, Iisuse, scoate-mă pe mine desfrânatul,
Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Étant agité par une tempête de pensées incrédules, Pierre sombrait. Mais quand il te vit dans la chair marchant sur l'eau, ô Jésus, il sut que tu étais le vrai Dieu. Prenant la main du salut, il dit Alléluia. Alléluia. Ô Seigneur, quand l'aveugle t'entendit passer sur le chemin, il s'écria, Jésus, Fils de Dieu, aie pitié de moi. Et tu l'as fait venir et lui a ouvert les yeux dans ta miséricorde. Illumine aussi les yeux spirituels de mon cœur, tandis que je m'écris vers toi. Jésus, créateur de ceux qui vivent au ciel. Jésus, rédempteur de ceux qui sont sur terre. Jésus, destructeur du pouvoir de l'enfer. Jésus qui orna toute la création. Jésus, consolateur de mon âme. Jésus, illuminateur de mon esprit. Jésus, joie de mon cœur. Jésus, santé de mon corps. Jésus, mon sauveur, sauve-moi. Jésus, ma lumière, éclaire-moi. Jésus, délivre-moi de tous les tourments. Jésus, sauve-moi en dépit de mon indignité. Jésus, Fils de Dieu, aie pitié de moi. Jésus, Fils de Dieu, aie pitié de moi. Precum ne-ai răscumpărat pe noi de demult din blestemul legii cu sângele cel izvorător din Dumnezeu, Iisuse, așa ne scoate pe noi din lanțurile cu care șarpele ne-a împiedicat pe noi, prin patimile cele trupești și prin îndemnările spre desfrânare și prin trândăvirea cea rea pe cei ce scântăm ție. Aliluia! Văzând pruncii evreilor în chip omenesc pe cel ce a zidit pe om cu mâinile și cunoscându-l pe el a fi stăpânul, s-au nevoit cu stâlpări ai plăcea lui strigând Osana, iar noi aducem ție cântare grăind. Iisuse, Dumnezeul cel adevărat, Iisuse, Fiul lui David, Iisuse, Împăratul cel preaslăvit, Iisuse, Mielul cel nevinovat, Iisuse, Păstorul cel prealuminat, Iisuse, Păzitorul prunciei mele, Iisuse, Îndreptătorul tinereților mele, Iisuse, lauda bătrâneților mele, Iisuse, nădejdea cea de la moartea mea, Iisuse, viața mea de după moarte, Iisuse, liniștea mea la judecata ta, Iisuse, dorirea mea nu mă rușina pe mine atunci. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Accomplissons les paroles prophétiques des héros Théophore, ô Jésus, tu es apparu sur terre et bien que rien ne puisse te contenir, tu as habité parmi les hommes et tu as partagé nos peines. Nous fûmes guéris par tes plaies et apprimés par te chanter. Alléluia. La lumière de ta vérité a brillé sur le monde et la supercherie démoniaque fut abolie, car les idoles s'écroulèrent, incapables de supporter ta puissance, ô notre Sauveur. Mais nous qui avons reçu le salut, nous te crions vers toi. Jésus, vérité qui fait disparaître l'illusion. Jésus, lumière qui surpasse toute clarté. Jésus, roi qui excelle en puissance. Jésus, Dieu fidèle en miséricorde. Jésus, pain de vie,
Rassure-moi qui suis affamé. Jésus, fontaine de connaissance, étanche ma soif. Jésus, vêtement d'allégresse, revêt ma corruption. Jésus, voile de joie, couvre mon indignité. Jésus qui donne à ceux qui demandent, donne-moi des larmes de lamentation pour mes péchés. Jésus, découvreur de ceux qui cherchent, trouve mon âme. Jésus, rédemption des pécheurs, purifie-moi de mes iniquités. Jésus, Fils de Dieu, aie pitié de moi. Jésus, Fils de Dieu, aie pitié de moi. Désirant révéler le mystère caché de toute éternité, ô Jésus, tu fus conduit comme un agneau à l'abattoir, et comme un agneau devant le tondeur, tu fus muet. Mais comme Dieu, tu ressuscitas des morts, et tu montas aux cieux en gloire. Avec toi, tu nous ressuscites, nous qui te crions Alléluia. Le Créateur nous révéla une création merveilleuse quand il nous apparut. Sans semence, il s'incarna de la Vierge. Il ressuscita du tombeau sans en briser les scellés. Et dans la chair, il entra dans la pièce, toute porte fermée, où se tenaient les apôtres. C'est pourquoi nous nous émerveillons et chantons. Jésus, Verbe incirconscrit. Jésus, Logos insondable. Jésus, puissance incompréhensible. Jésus, déité indescriptible. Jésus, empire incommensurable. Jésus, invincible royaume. Jésus, infinie souveraineté. Jésus, suprême force. Jésus, éternelle autorité. Jésus, mon Créateur, sois-moi compatissant. Jésus, mon Sauveur, sauve-moi. Jésus, Fils de Dieu, aie pitié de moi. Jésus, Fils de Dieu, aie pitié de moi. Voyant Dieu étrangement devenu homme, devenons étrangers à ce vain monde, élevons nos esprits vers les choses divines. C'est à ces fins que Dieu descendit sur terre, pour nous les élever au ciel, et nous qui crions vers lui. Alléluia. Cu totul era între cei de jos și de cei de sus, nicicum nu s-a despărțit cel negrăit. Când de voie pentru noi a pătimit și cu moartea sa moartea noastră a omorât și cu învierea sa a dăruit viață celor ce cântă. Iisuse, bucuria inimii, Iisuse, tăria trupului, Iisuse, lumina sufletului, Iisuse, repejunea minții, Iisuse, bucuria cunoștinței, Iisuse, nădejdea cea aleasă, Iisuse, pomenirea cea prea veșnică, Iisuse, lauda cea mai presus de ceruri, Iisuse, slava mea cea prea înaltă, Iisuse, dorirea mea, nu mă lepăda pe mine, Iisuse, păstorul meu, caută-mă pe mine. Iisuse, Mântuitorul meu, mântuiește-mă. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă. Le monde angélique glorifie sans cesse ton très saint nom, ô Jésus criant aux cieux, Saint, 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 et nous pécheurs sur terre avec les lèvres d'argile, nous exclamons Alléluia. Nous voyons les rhéteurs muets comme des poissons à ton sujet,
ô Jésus notre Sauveur, car ils ne peuvent expliquer comment tu restes à la fois Dieu parfait et homme parfait. Mais nous nous émerveillons de ce mystère, t'écrions avec foi, Jésus, Dieu éternel, Jésus, roi des rois, Jésus, Seigneur des seigneurs, Jésus, juge des vivants et des morts, Jésus, espoir des sans espoir, Jésus, consolation de ceux qui sont affligés, Jésus, gloire des pauvres, Jésus, ne me juge pas selon mes actes, Jésus, purifie-moi selon ta miséricorde. Jésus, éloigne de moi l'assédier. Jésus, illumine les pensées de mon cœur. Jésus, donne-moi les mémoires de la mort. Jésus, Fils de Dieu, aie pitié de moi. Jésus, Fils de Dieu, aie pitié de moi. Désirant saveur le monde au soleil levant, tu es venu vers l'ouest ténébreux de notre nature de l'humilité jusqu'à la mort. C'est pourquoi ton nom est exalté au-dessus de tout autre nom, et tous les horizons du ciel et de la terre t'ont tendu vers toi. Alléluia. Roi éternel, consolateur, Christ véritable, livre-nous le tout en purité, comme tu as purifié le Dieu lépreuse de guéri, nous comme tu le fils pour l'âme avare de Lazare les publicains, afin que nous puissions nous écrire vers toi avec contemplation. Jésus, trésor incorruptible, Jésus, richesse inépuisable, Jésus, nourriture puissante, Jésus, boisson inépuisable, Jésus, vêture des pauvres, Jésus, défense des veuves, Jésus, protecteur des orphelines, Jésus, secours de ceux qui travaillent, Jésus, guide des pèlerins, Jésus, pilote de ceux qui voyagent, Jésus, calme de ceux qui sont secoués par les tempêtes, Jésus, mon Dieu, relève-moi qui suis tombé, Jésus, Fils de Dieu, aie pitié de moi. Jésus, Fils de Dieu, aie pitié de moi. Cântare cu totul de umilință aduc ție eu, nevrednicul și stricție, ca și cananeanca. Iisuse, miluiește-mă că nu am fiică, ci trup, care cumplit este stăpânit de diavolul cu patim și curgie fiind aprins, și dă-mi tămăduire celui ce scânt, aleluia. Luminătorul cel primitor de lumină al celor dintr-un întunericul necunoștinței, Pavel, care mai înainte te prigonea pe tine, socotind puterea glasului celui de Dumnezeu înțelepțitor, și-a limpezit pornirea cearea a sufletului, așa și mie luminează-mi luminile cele întunecate ale sufletului al celui ce-ți grăiesc. Iisuse, Împăratul cel prea tare, Iisuse, Dumnezeul meu cel prea puternic, Iisuse, Domnul meu cel fără de moarte, Iisuse, Ziditorul meu cel prea slăvit, Iisuse, Îndreptătorul meu cel prea bun, Iisuse, Păstorul meu cel prea îndurat, Iisuse, Stăpânul meu cel prea milostiv, Iisuse, Mântuitorul meu cel prea milosârd, Iisuse, luminează mintea cea întunecată cu patimile, Iisuse, tămăduiește în trupul ce rănit cu păcatele, Iisuse, curățește mintea de gândurile cele deșarte, Iisuse, păzește minima de poftele cele viclene, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă! Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă!
Accorde-moi la grâce, ô Jésus, qui remet tous les dettes, et accepte-moi pénitente, comme tu acceptas Pierre, qui te renia et appelle-moi, moi qui suis abattu comme autrefois. Tu as appelé Paul, qui te persécuta, écoute-moi, qui te crie, Alléluia. Tandis que nous chantons ton incarnation, nous te louons tous et avec Thomas nous crions que tu es Seigneur et Dieu, qui est assis à la droite du Père et qui reviendra juger les vivants et les morts. En ces jours, fais que je me tienne à ta droite, car je t'écris. Jésus, roi prééternel, aie pitié de moi. Jésus, fleur fragrante, emplisse-moi de ta fragrance. Jésus, ferveur bien-aimé, enflamme-moi. Jésus, temple éternel, abrite-moi. Jésus, vêtement de lumière, orne-moi. Jésus, joyeux sans prix, luis sur moi. Jésus, précieuse perle, brille sur moi. Jésus, soleil de justice, donne-moi la lumière. Jésus, sainte lumière, rende-moi radieux. Jésus, sauve-moi de la maladie de l'âme et du corps. Jésus, délivre-moi des mains de l'adversaire. Jésus, libre-moi du feu inextinguable et des autres tournements éternels. Jésus, Fils de Dieu, aie pitié de moi. Jésus, Fils de Dieu, aie pitié de moi. Prea dulce și întru tot îndurat, Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, primește acum această puțină rugăciune a noastră, precum ai primit cei doi bani ai văduvei și păzește moștenirea ta, de vrăjmașii cei văzuți și de cei nevăzuți, de venirea altor neamuri asupra noastră, de neputință și de foamete, de toate scârbile și rănile cele aducătoare de moarte și de închinurile cele viitoare, scoate-ne pe toți care cântăm ție. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Ô Jésus, très doux, très compatissant, accepte de nous à présent cette supplique modeste, comme tu acceptas les deux derniers de la veuve, et garde ton héritage des ennemis visibles et invisibles, des invasions étrangères, des maladies et de la famine, de toute tribulation et blessure mortelle, et du châtiment à venir, délivre tous ceux qui crient vers toi. Alléluia. Alléluia, alléluia. O prea dulce și tot îndurate Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, primește acum această puțină rugăciune a noastră, precum ai primit cei doi bani a văduvii, și păzește moștenirea ta de vrăjmașii cei văzuți și de cei nevăzuți, de venirea altor neamuri, de neputințe, de foamete, de toate necazurile și rănile cele aducătoare de moarte și din chinurile cele viitoare, scoate-ne pe toți care cântăm ție. Aleluia! Aleluia, aleluia, aleluia. Seigneur Jésus-Christ, notre Dieu, qui a pleuré Lazare et versé sur lui les armes de la tristesse et de la compassion, reçois les larmes de mon amertume. Par tes souffrances, apaise mes souffrances. Par tes plaies, guéris mes plaies. Par ton sang, purifie mon sang. Et porte à mon corps le parfum de ton corps vivifiant. Que le fil dont les ennemis t'ont abreuvé change en douceur dans mon âme l'amertume qui m'a versé l'adversaire. Que ton corps tendu sur l'arbre de la croix déploie vers toi mon intelligence écrasée par les démons.
Que ta tête inclinée sur la croix relève ma tête, que les ennemis ont outragé, que tes mains saintes clouées par l'infidèle me relèvent du gouffre de la perdition et me ramènent à toi, comme l'a promis ta bouche. Que ton visage, que reçut les coups et les crachats, éclaire mon visage, concilier les injustices, que ton âme, que sous la croix tu as soumis à ton Père, me conduise à toi dans la grâce. Je n'ai ni cœur souffrant pour partir à ta recherche, ni repentir, ni tendresse, rien de ce que ramène à l'héritage des enfants. Maître, je n'ai pas les larmes pour te prier. Mon intelligence est enténébrée par les choses de cette vie et n'a pas la force d'étendre vers toi dans la douleur. Mon cœur est froid sous le nombre des tentations et les larmes de l'amour pour toi ne peuvent le réchauffer. Mais toi, Seigneur Jésus-Christ, mon Dieu, trésor des biens, donne-moi le repentir total et un cœur en peine, pour que de toute mon âme je sorte à ta recherche, car sans toi je serais privé de tout bien. Ô Dieu bon, donne-moi ta grâce, que le Père, que dans l'éternité hors du temps t'a engendré dans son sein, renouvelle en moi la forme de ton image. Je t'ai abandonné, ne m'abandonne pas, je suis sorti de toi, sors à ma recherche. Conduis-moi dans ton pâturage, compte-moi avec les brebis de ton troupeau élu. Avec elles nourris-moi de l'herbe verte de tes mystères divins, dont le cœur pur est la demeure. Ce cœur qui porte en lui la splendeur de tes révélations, la consolation et la douceur de ceux qui sont donnés de la peine pour toi, dans le tourment et les outrages. Puissons-nous être dignes d'une telle splendeur, par ta grâce et ton amour de nous, notre Seigneur Jésus-Christ, dans les siècles des siècles. Să zicem toți din tot sufletul și tot cugetul nostru, să zicem: Doamne, miluiește! Doamne, atotstăpânitorul, Dumnezeul părinților noștri, rugăm-ne-ți, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne-ți, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru un alt preasfințitul arhiepiscopul și mitropolitul nostru Iosif, pentru un alt preasfințitul Atanasie de Bogdania, pentru sănătate și pentru mântuirea lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru binecredinciosul popor român și francez de pretutindeni, pentru conducătorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai satelor și pentru iubitoarea de Hristos oaste, pentru sănătatea și pentru mântuirea lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, Încă ne rugăm pentru frații noștri preoți, ieromonac, ierodiacon, diacon, monași și monahii, și pentru toți cei întru Hristos, frați ai noștri. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor robilor lui Dumnezeu enoriaș, ctitor și binefăcători acestui sfânt locaș.
eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Pour que soit extirpée la haine, l'intimité, le désir de domination du cœur de ceux qui oppriment les innocents, pour que naisse entre eux l'amour sincère, la compréhension et la coexistence pacifique, et que cesse la guerre, les troubles et la souffrance des hommes, prions le Seigneur. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Pour que les opprimés soient délivrés de la détresse et que les oppresseurs soient détournés du mal et dirigés vers la paix et l'amour, que personne ne périsse, que la paix demeure sur la terre, à la joie de l'Église et à son peuple, prions le Seigneur. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Les chagrins, les larmes et une profonde tristesse me sont emparés de nous, Seigneur, pour les souffrances causées à nos semblables par la guerre. Aussi le cœur humble crée-nous vers toi, ô notre Dieu. Mais un terme, ô miséricorde de Dieu, à cette souffrance, que la crainte qui nous assit devienne pour nous repentir. Hâte-toi de nous délivrer de toute injustice, de toute oppression et de toute persécution, afin que nous vivions en paix selon ta volonté. Nous t'en prions, toi qui es prompt à secourir et fort pour protéger. Écoute-nous et fais-nous miséricorde. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Regarde depuis les autres que tu habites, Seigneur notre Dieu, et toi qui es bon et ami des hommes, vois le danger de mort qui menace ton peuple. Hâte-toi de l'arracher à toute oppression et humiliation. Mais un terme à la guerre qui anéantit les biens et les maisons, accorde le repentir aux oppresseurs, console ceux qui envient la douleur, fais retour avec les réfugiés et sème la paix et la bénédiction dans le cœur de tes serviteurs. Nous t'en prions, écoute-nous et fais-nous miséricorde. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Încă ne rugăm pentru fericiții și pururea pomeniții ctitore acestei sfinte biserici și pentru toți cei mai înainte adormiți părinți și frații ai noștri drept slăvitori creștini, care o odihnesc aici și pretutindeni. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Auzi-ne pre noi, Dumnezeule Mântuitorul nostru, nădejdea tuturor marginilor pământului și a celor ce sunt pe mare departe. Și milostive, Stăpâne, milostivi nouă față de păcatele noastre și ne miluiește pre noi. Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Prions le Seigneur. Seigneur, miséricorde. Jésus-Christ, notre Dieu, toi qui es la source de la vie et de la paix au ciel et sur la terre, déverse la grâce de ta paix dans le monde bouleversé par la guerre et la haine. Mets un terme au conflit et à l'intimité entre les hommes et répand dans le cœur de chacun l'humilité, la paix et la bonté. Calme ceux qui font la guerre et gratifie-les de la sagesse. Accorde ton aide à ceux qui souffrent, ta protection aux réfugiés et aux errants, et à ta consolation à ceux qui sont expatriés et affligés. Et à nous tous, donne à la volonté et le pouvoir d'aider de tout notre cœur nos semblables qui souffrent de la guerre. Toi qui as dit, bienheureux les artisans de paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Apprends-nous à chercher à gagner la paix du cœur et la paix entre les hommes et entre les peuples. Car un cœur habité par la paix
Et ils n'ont plus ni de dissension, ni goût pour pouvoir, ni peur. Ils n'ont en lui que la consolation de l'Esprit Saint et amour pour Dieu et pour le prochain. Aussi avec humilité, nous te prions, Christ notre Dieu, pour la paix entre les hommes de chaque pays, pour la paix entre les peuples et pour la bonne harmonie du monde entier, de sorte que nous vivions en bonne intelligence, que nous puissions accomplir sans obstacle des œuvres qui te plaisent et que nous glorifions l'amour pour les hommes, du Père et du Fils et du Saint-Esprit, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Nădejdea noastră, slavă ție! Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miliește, Doamne miliește, Doamne miliește, Preasfințite Stăpâne, binecuvintează. Ceea ce avea de mult Hristos, adevăratul Dumnezeu nostru, pentru rugăciune preacurate Maicii sale Sfinților, slăviți-o și întru tot lăudați-o apostol cu puterea sfinte și de viață făcătoare cruci, pentru rugăciunile Centrului Sfinți Părintele nostru Ioan Scăraru, Nichifor Mărturisitorul și toți cei împreună cu dânsa, căror pomenire o să vășim astăzi ale Sfinților Dreptilor, Dumnezeu și Părinții Joachim și Ana și pentru rugăciune tuturor Sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni iubitori. Amin. Par la prière de notre Saint Père, Seigneur Jésus-Christ, aie pitié de nous. Très cher Père recteur, très cher Père, concélébrant frères et sœurs, c'est un moment de grande émotion d'avoir la bénédiction de pouvoir célébrer l'hymne acatiste de notre Seigneur Jésus-Christ ici, dans cette magnifique basilique qui accueille depuis 1200 ans la sainte tunique de notre Seigneur Jésus-Christ. Nous, les orthodoxes et les catholiques, nous trouvons sur le chemin du grand carême, le grand carême qui nous approche pas par pas de la grande fête de tous les chrétiens, qui est la résurrection de notre Seigneur. Le carême, c'est une période de profonde spiritualité, c'est un printemps spirituel, pouvons-nous dire. Un printemps spirituel et un printemps de notre parcours, de notre vie. Vie qui prend vie de celui qui est la vie, notre Seigneur Jésus-Christ. Pour cela qu'aujourd'hui, nous apportons nos cœurs parfois blessés ici devant la sainte tunique, notre amour blessé, amour de l'homme blessé, pour qu'il soit guéri par l'amour infatigué de Dieu. Nous portons nos faiblesses, parfois nos péchés, nos douleurs, tout ce que nous portons dans cette période assez difficile pour tout le monde, devant celui qui est la vie et la résurrection. C'est une grande chance pour nous tous. Même si cette basilique est pleine ce soir, sont des milliers de personnes qui voudront venir ici, mais n'ont pas la possibilité. Je remercie le Seigneur qui m'a donné la chance d'être ce soir ici. Je suis venu d'Italie. Le métropolite Joseph, quelques jours auparavant, m'a demandé de le remplacer ce soir parce qu'il ne pouvait pas arriver. Son agenda est très chargé, très complet. Et je remercie par cette grâce providentielle. C'est une grande chance. Nous tous devrions remercier notre Seigneur pour cette chance d'être ce soir ici, de pouvoir ouvrir nos âmes, de pouvoir dire au Seigneur nos douleurs, nos souffrances, et repartir d'ici avec le cœur plein de grâce. Je voudrais remercier le Père recteur, abbé
Guy, Emmanuel, et pour la possibilité qui est unique, une possibilité, en tout cas pour moi, assez unique de pouvoir célébrer ce soir ici. Et aussi à Monseigneur Stanislas, l'évêque de Pontoise, qui a donné la bénédiction. Je transmets le salut chaleureux de Monseigneur Joseph, qui est le métropolite des métropoles orthodoxes roumains d'Europe occidentale et méridionale. Et j'espère de pouvoir revenir un jour ici, quand sera le moment approprié pour pouvoir célébrer de nouveau. Je remercie tous les pères qui sont de la région parisienne qui ont célébré avec moi ce soir. Et nous avons aussi une prière de cœur pour vous. À la sortie de la basilique, une quête sera faite. Nous vous remercions de votre générosité parce que tout l'argent que sera laissé ici sera utilisé pour restaurer la Sainte Tunique. Et c'est très important. Aussi, nous les orthodoxes, on doit faire notre part, parce que tous, on est des frères. Avec votre permission, je dirais 2-3 paroles aussi en roumain, parce qu'il y a aussi des personnes pour qui le français est peut-être un peu difficile. Biți frați și surori întru Domnul, îi dăm slavă și mulțumire lui Dumnezeu pentru această binecuvântare deosebită. E un moment de har. E un moment în care ducem toate neputințele noastre. Iată, am trecut de jumătatea postului, vedem în depărtare vedem învierea care se apropie și care ne aduce o nemăsurată bucurie. Să-i mulțumim Domnului pentru toate, chiar dacă credem că momentele prin care trăim sunt momente dificile, momente de grea încercare, pentru unii mai mulți, pentru alții mai puțin. Toată șansa noastră stă în mulțumire. Ăsta e secretul creștinului, să fie mulțumitor în toate. Și mulțumind Domnului aici de fața cămășii sale care arată prezența celui care este viață și ne dă viață. Să trecem, după ce o să puteți să mai treceți, cred că încă o dată, cei care nu ați reușit prin față să vă închinați, să spuneți o rugăciune pentru cei dragi, pentru cei care îi purtați în inimă, pentru cei care se află în necazuri, în dureri, în suferințe, pentru cei bolnavi, pentru cei care vă rugați să spuneți o scurtă rugăciune și să-i mulțumiți Domnului. Iar după ce o să ieșim din biserică, cu toții și fiecare în măsura posibilităților, vom lăsa o mică ofertă ca să poată și Biserica Catolică care ne-a găzduit în această seară să ducă mai departe proiecte de restaurare cămășii Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Trimit binecuvântarea în al preasfințitului Părinte Mitropolit Iosif, care nu a reușit să ajungă, chiar dacă și-a dorit foarte mult în această seară aici. Pe ultim moment, cu câteva zile în urmă, m-a rugat să-mi schimb agenda, chiar dacă și eu trebuia să fiu într-un alt avion, în altă parte, în altă țară. Am schimbat avioanele între ele ca să pot să fiu aici și îi dau slavă lui Dumnezeu că dacă ar fi trebuit să schimb 10 avioane, 10 le schimbam, dar să fiu aici, alături de cămașa Mântuitorului. Câți oameni n-ar da tot ce au mai prețios ca să fie aici, să aibă posibilitatea să vină să se închine. E un mare har, e o mare binecuvântare. Mergeți cu această binecuvântare acasă, duceți această pace, această bucurie, această binecuvântare pe care ați primit-o în această seară celor dragi, celor care îi iubiți, celor care îi purtați în inimă și aduceți slavă lui Dumnezeu pentru toate binecuvântările, că El este viața și mântuirea noastră. Amin. Da, o să cântăm cu toții, cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu.
muri și vă plecați, căci cu noi este Dumnezeu. Auzi toate neamurile, căci cu noi este Dumnezeu. Cu noi este Dumnezeu. Înțelegeți, neamuri, și vă plecați. Dumnezeu cu noi este Mergeți copiii în față și preoții și diaconii și preasfințitul. Mergeți în față.